Ciao! Sunt Marlen, fata unei de Asăvări Urbane, iar astăzi mergem iarăși înapoi în Italia și vom face tiramisu. Tragem în sus. Cât vedeți, o să iasă destul de mult, se face și repede, așa că hai la treabă. Hai să vedem de ce avem nevoie pentru a face un tiramisu cum trebuie, foarte fain și care se prindă mereu bine. Avem nevoie, evident, de 500 grame de mascarpone, 100 grame zahăr, 4 ouă proaspete, opțional zahăr vanilat sau extract de vanilie, apoi în plus 300 grame de pișcoturi, 300 ml de cafea naturală, tare, îndulcită și original se face cu marsala, 50 de ml, dar avem aici și amaretto. Să le zicem că marsala este un vin fortifiat, un vin tare, dulce, asemănător cu Lacrima lui Ovidiu de la noi sau cu vinurile de Porto, Malaga sau similare. Iar pentru decor, o lingură bună de pudră de cacao amară. Hai să începem. Vom începe prin a separa ouăle. Am împărțit cele 100 de grame de zahăr în două, am pus aici jumătate, iar jumătate vom pune la spumă după ce va fi gata și am frecat gălbenușurile cu zahărul. Pentru că, așa cum am învățat și la crema de vanilie patisier sau la maioneză, prin acțiune mecanică, proteinele din gălbenușuri formează lanțuri lungi, filamente, care îngroașă preparatul. Uite ce fain devine, spumos și legat. Și acum, ca să terminăm cu castronul cu gălbenușuri, punem mascarpone în el și l-amestecăm, pe care l-am scurs înainte. Eu am deschis cutia și am văzut că avea zeamă, dar aia nu se pune, că nu avem nevoie de zer. Bineînțeles că e rece de la frigider mascarpone. Nu bine, dacă aveți spatulă de asta elastică. E bine să ții și pe aia la îndemână, la început încep cu telul și vezi după aia dacă continui cu spatula, că trebuie să fie foarte bine omogenizată crema. Acum cititorii probabil că se vor întreba, ouă crude, da, tiramisu original se face cu ouă crude, sau ouă proaspete, eu și maioneza și multă lume face maioneză cu ouă crude, dar dacă aveți emoții cu privire la ele, înainte de a pune mascarpone în mixul de ouă cu zahăr, puteți să încălziți acele ouă cu gălbenușurile cu zahărul pe baie de abur la bain-marie până la 74 de grade, testate cu termometru. Dar după aceea va trebui să așteptați să se răcească înainte de a pune mascarpone. Uite ce fain și omogen a ieșit. Perfect. Acum punem albușurile la bătut, fără sare. Viteză mare până obținem o spumă densă. Și așteptăm. Acum oprim un pic și băgăm ce ne-a mai rămas din zahăr și îi dăm mai departe. Să fie ca o bezea lucioasă, netedă și densă. Dă-i! Și mai stăm. Spuma este gata. Să vedem. Da, e bine bătută. Perfect. Iar acum vom începe să încorporăm încet din ea în mix. Acum o să folosim două ustensile. Începem cu telul și pe urmă continuăm cu spatula. Da. O treime punem. Asta e treime de sacrificiu. Prima treime de spumă se poate amesteca viguros, să zic așa. Dă-i și amestecă. Asta e singura etapă în care se permite mișcarea circulară. Ne pregătim baza de cremă cu această treime din spumă. Acum trecem la spatulă. O treime și ultima, de 3 ori trebuie. Deci nu puneți tot deodată. Punem a doua și acum, după cum se vede, lucrăm cu spatula, cu mișcări largi, de sus în jos. Putem și pereții. Să nu iasă aerul din albușuri. Așa, și la mijloc, cum te-am învățat, perfect. Ca și cum ai tăia și ai despica. De sus în jos. Ca și pandișpan. Exact. Am pus și a treia parte de spumă. Acum amestecăm amestecarea finală. Să fim sigur că totul este omogen. Părerea mea e că aici e foarte cald și ar trebui să acoperim vasul cu plastic, să-l dăm un pic la frigider până pregătim prima tură de pișcoturi. Iar acum vom acoperi cu folie și vom pune la frigider, pentru că este și cald aici și oricum îi prinde bine. Bun, acum că crema a stat un pic la frigider, haideți să pregătim poșul. Avem aici punga de poș și un dui mai măricel. Am cu deschidere de 2 cm. Îl băgăm întâi pe el în pungă. Da. Iar apoi aveți nevoie, nu neapărat de un blender, dar de un recipient mai înalt în care să stea poșul cât timp îl umplem. Cel mai comod e așa. Dacă nu aveți pe careva care să vă să țină de el.
Și cum ziceam și înainte, n-are sens să te chinui cu toată compoziția deodată, pui jumătate, restul dăm la frigider și completăm. E foarte greu de lucrat cu un poș mare, plin de cremă, așa că poți ridica castronul și toarnă jumate. Ce faină e și țapănă crema. Punem... Jumate, mai mult de jumate, cum îți convine. Putem oricând completa. Mai pune un pic. Mai punem, nu e nu chiar merge. așa. Da, pe toată nu, că e greu de lucrat cu poșul plin. Hai să zicem cam așa. Am pus și crema înapoi la frigider. Cum o scoatem de aici, mai și scuturăm un picuț de el. Da. Hai să nu înceapă să-ți curgă în partea aia. Mai dăm un pic înapoi. Da. Iar acum, înainte să aranjăm, tăiem vârful poșului. Încet. Ducem vârful Da. și acum îl și Încet. Oh, gata. încet. Și lăsăm deoparte. Iar acum, dintre cele două, am ales să folosesc amareta. Eu că îți place ție mai mult. Mi-e place și cu marsala. Da. Și punem, cum am zis și la început, în jur de 50 de ml. După gust. Dacă tiramisu în esență pune, este un desert pentru adulți. Este un desert cu cafea tare și cu alcool. Nu zic nu că se poate face și pentru copii cu cafea decofeinizată și cu aromă sper naturală de migdale. Amestecăm puțin și punem să avem la îndemână. Cum luăm platoul în care urmează să și servim, iar pe margine am pus câteva bucăți de hârtie pentru că la final îl vom și pudra și ca să nu se murdărească. Cu cacao, da. Cu cacao, da. Și acum eu zice să pui un pic de tot de cremă pe mijloc, pe platou, așa 3-4 puncte, nu mult, ca să aibă pe ce sta totuși și pișcoturile de jos. Da. Un pic, mai puțin, au așa o dungă, na, bun. Și netezește un pic ca să fie cât de cât ceva acolo pe fundul platoului. Pentru însiroparea pișcoturilor cu cafea avem un recipient adecvat ca și formă, deci nu luăm chestii mai mici, încap perfect pișcoturile Lung. și nu le ținem mult, că nu vrem să le facem mămăligă. Poți lucra cu două deodată. Pișcoturile. Le-ai pus. Bagă-le pe amândouă. Cu două deodată. Scurse Așa, scurse. și aliniate. Mai în capăt poți să mergi. Acolo marginea e liberă. Bun. Așa o să mai țină și hârtia. Cam 10-12 o să-ți intre pe un șir. Cred că foarte scurt, ca să nu da. se înmoaie, chiar așa că vede că ele oricum se vor înmuia. Iar acum începem să lucrăm pe straturi. În prima fază vom pune pe margine câte un moț. O avelină. O averină. Păi suntem cufetari patiseri. Eu. Facem aveline. Mai înăltuțe. Mai sus. Așa. Și la Așa. margini la fel. Iar mijlocul umplem cu două dungi groase de cremă. Astea sunt alea care se văd de afară, avelinele. Așa și Acolo îi dau pune. direct. Dă-i ștraife. Termenul de cofetărie Streif din limba germană e în rețetarul de cofetărie al Republicii Socialiste Române, alea din 63. Streifuri se numesc. Bun. Acum construim și al doilea strat, de ca și la primul. Tot așa? Ce întâi Perfect, așa. Ce ținută faină are crema. moațele. Trebuia să-l dăm la rece înainte de a-l pudra cu cacao. Dar punctul să nu vă speriați, pentru că era și eu să uit că încă mai avem cremă în frigider. Mai avem multă în castron, nu vă speriați, nu avem cremă. Și din nou, două ștraife de cremă la mijloc. Revenim cu poșul reumplut și cu stratul al treilea de pișcoturi. Iar acum, pentru partea de sus, facem numai
Aveline, am 3 dintre 4, câte? 3 pe... 3. Mai înăltuțe un pic. Așa. Și e bogăție la tiramisu, că aia e cea mai mișto, e crema. Bine, nu poți să mănânci goală, ai nevoie și de pișcoturi. Nu pot să mănânci goală. Am ușit tu. Am scos și tiramisul de la frigider. Acum este timpul să îl decorăm și să îl servim. Punem niște cacao într-o sită să fie și venim peste el. Îl pudrăm. Iată și utilitatea hârtiilor puse pe marginea platoului, ca să nu pătăm platoul cu cacao. Ca să putem să îl și Pune și în acoperim cum capătul trebuie. ăsta, pune bine, că să tot fie maro deasupra. Doi din belșug cu cacao. Stratul ăla de cacao nu e numai estetic, contribuie la gust, aromă, e parte din acest desert. Ne uităm pe unde am mai datat. Perfect. Așa. Și acum, cu Iar mare acum- grijă, tragem fâșiile. Acum poți fără, nu cu spatula să nu-ți deranjezi. Fără, cu 2 mâini. Trage. Încet. Am terminat și cu tiramisu-ul. Din câte ați văzut, a fost foarte simplu. Pot să vă spun doar spor la gătit și haideți să vedem, să-l tăiem și să vedem ce și Arată cum. senzațional. Este făcut fără frișcă. Poți câte unul, că așa ar fi o felie, dar acum hai să încercăm una mai mare fiind prima și te bagi cu spatula acolo pe dedesubt și te ajuți, cuțiți spatula. Uite ce fain se ține. Și întoarce farfuria. Are ținută, s-a tăiat și bine. Va sta și mai bine după ce mai stă și încă un pic la urmă ar trebui să mult, că dacă îl puneți cu cacao atunci deja se va umezi. Da. Deci trebuie să vă gândiți foarte clar când o puneți. Și haideți să Îl gustăm. să-l gustăm. Acolo sunt 2 felii, una e a mea, că ar trebui câte o felie așa de o persoană, să tăiem cu un pișcot de sus până jos, adică 3 pișcoturi și multă cremă. Cu cafea adevărată, Tiramisu Cu amaretto. vero, fără frișcă, normal. sport. Rețeta pe savori urbane, testată deja de milioane de cititori, vă așteptăm la următoarea. Dar deja Ciao. știți asta. Ciao. Nu uita să te abonezi la canalul nostru, ai butonul acolo mai jos, mulțumim!